Oare aceste acțiuni mă vor duce undeva? Dacă investesc timp acum și, de fapt, nu o să am niciun rezultat? Mi se pare dificil. M-am obișnuit cu un ritm mai lent, cu o anumită rutină în viața mea. Cum îți spuneam și în episodul trecut, de cele mai multe ori, în momentul în care este nevoie de acțiune, cei mai mulți oameni se opresc. După ce au făcut exercițiile, au făcut munca de cercetare cu creionul în mână, cei mai mulți oameni devin copleșiți, indeciși și își pun tot felul de întrebări. Aceste emoții sunt normale. Ele reprezintă, de fapt, rezistența noastră la schimbare. Toți o avem. La toți apare în diverse situații ale vieții. Dar de ce apare această rezistență la schimbare? În primul rând, pentru că fiecare dintre noi trăiește o teamă de necunoscut. Cei mai mulți oameni preferă stabilitatea și predictibilitatea, iar schimbarea aduce de la sine un sentiment de nesiguranță. Apoi pentru că avem o frică de eșec, dar dacă nu o să reușesc, dacă nu o să mă descurc. Mulți dintre noi sunt speriați că nu vor reuși să se adapteze sau să îndeplinească noile cerințe impuse de respectivele schimbări. Alte motive sunt comoditatea și obiceiurile. Orice schimbare presupune modificări în rutina zilnică. Înseamnă creșterea ritmului de acțiune, ceea ce nu e chiar mereu pe gustul nostru. Percepția schimbării ca o amenințare este un alt motiv. Nu ți s-a întâmplat că atunci când faci o schimbare, când schimbi o echipă, un rol, un job, să trăiești un sentiment acut de pierdere? Este absolut normal, pentru că pierzi o parte din cunoscutul tău, din oameni, din ritmul tău, din rutina ta. Tocmai din cauza acestor frici, frica de eșec, teama de necunoscut, din cauza acestor anxietăți în ceea ce privește viitorul, cred cu adevărat că principiile din design thinking pot fi instrumente utile. Și de aceea vreau să revin asupra lor. În design thinking, un principiu important este reprezentat de empatia față de client, adică înțelegerea nevoilor lui, a emoțiilor lui. În cazul de față, clientul ești tu. De aceea, empatizează cu teama ta. În loc să-ți ignori teama, în loc să-ți spui lasă că nu e nimic, adică să o respingi, empatizează cu ea. Puneți întrebări. Ce se întâmplă? Ce se află la baza fricii? Prea mult timp investit fără certitudinea că vei avea succes? Îți e teamă că nu ești suficient de bun? Apoi, un alt principiu din design thinking este să-ți definești provocarea. Ce anume dorești să realizezi? Apoi, sparge această provocare în provocări mai mici. Definește pentru fiecare provocare un obiectiv. Detaliază pașii pe care vrei să îi urmezi, chiar dacă ai în față tot necunoscut. Faptul că ai niște pași mici și concreți te va face să ai mai multă încredere în tine. Apoi, prototipează. Ai mai multe opțiuni? Nu e problemă, prototipează-le, verifică-le înainte să faci acea schimbare majoră. Așa vei diminua și mai mult frica de eșec pe care o simți. Testează și învață din fiecare pas, fă pași mici, fii curios să înveți din fiecare experiență. Chiar dacă nu obții ce îți dorești imediat, vei ști ce funcționează sau nu pentru tine. Schimbările nu sunt ușoare, iar eșecurile sunt doar pași, etape din procesul de învățare. Cu cât sunt mai multe eșecuri, cu atât ne va fi mai ușor să le gestionăm. Nu-ți fie teamă să te răzgândești. Chiar nu înseamnă nimic dacă te răzgândești. Tocmai este minunat să realizezi într-un timp relativ scurt că ceva nu este potrivit pentru tine. Dacă ți-a plăcut episodul de astăzi, nu uita să te abonezi. Și nu uita să-mi scrii în comentarii cum depășești tu fricile. Eu sunt Raluca, Odivu Life Design și ne vedem la episodul următor.